2017. Dacă sunt discuții. Atenție, amendamentul. Așa l-am numit, consider că este amendament. Ceea ce dânsul a rostit până de curând. Dar țin să-i amintesc domnului consilier că suntem la dezbaterea bugetului. Exact. Eu nu l-am auzit de la dumneavoastră în formularea tehnică a unui amendament despre sume, că asta vorbim astăzi, da? Nu v-am auzit vorbind despre capitole de cheltuieli, nu v-am auzit vorbind despre de unde se iau anumiți bani, că n-ați spus sume, evident că n-aveați de unde să-mi spuneți de unde luați niște bani. Discutăm la buget programul de parcare, îmi cer scuze, n-am reținut exact. De la ora 5, extra, e foarte bună inițiativă. Dar suntem la, repet, la bugetul municipiului Fășani de anul 2017. Dacă acest program înseamnă sume, vă rog să spuneți. Ați mai vorbit de creșe și after school. Discutăm de subiectul ăsta, am discutat și în mandatul trecut. Este o inițiativă lăudabilă. Dar spuneți-ne sume. Este foarte ușor așa să venim să spunem că vrem, nu știu, toți vrem, spre exemplu, străzile din municipiul Fășani să fie asfaltate toate într-un singur an. Ar fi minunat dacă am avea și resursele financiare respective. Ieri, în ședința de buget, la Comisia de Buget, ați mai dat citire unui astfel de amendament. Și care era mult mai stufos. Văd că astăzi v-ați mai simplificat un pic. Probabil că ați realizat că parte din amendamentele pe care ați vrut, amendamente între ghilimele, repet, nu există sume, parte din acele doleanțe ale dumneavoastră se regăsesc deja în proiectul de buget pe care noi astăzi îl dezbatem. Pentru că am fost obligat să iau o atitudine pe care a spus colegul meu, am să trec și la lucruri serioase și anume o să, dacă o să-mi permiteți, o să dau și o citire unui amendament care a rezultat în urma discuțiilor din dezbaterea publică, din dezbaterea care a avut loc ieri la ședința de buget, astfel încât grupul PSD dorește să facă următorul amendament. Pentru bugetul local se suplimentează cu suma de 195,50.000 lei, astfel. La capitolul învățământ, 59,80.000 lei pentru grădinița numărul 17, la articolul reparații curente în vederea efectuării de reparații gresie la ampliuri gard. E o solicitare care a venit în timp convocarea pe care noi am avut astăzi. De asemenea, tot la capitolul învățământ, 2,46.000 de colegi economic pentru participare la Olimpiada Națională a Sportului Școlar. Este vorba de exact acel proiect care a fost introdus pe ordinea de zi astăzi. L-am discutat și ieri. Și va urma să fie supus la vot în cadrul acestei ședințe. De asemenea, 22,50.000 lei pentru Colegiul Unirea, pentru participare la acel concurs de informatică unde elevii noștri s-au calificat după primele poziții. O solicitare de care ați luat cunoștință la Comisia de Buget. Urmează de asemenea un proiect de hotărâre care să le aprobe deplasarea respectivă. Tot la capitolul învățământ, 12.000 de lei pentru școala gimnazială Ion Bazgan la articolul cheltuieli materiale pentru întreținere și funcționare, fiindu-le necesare suma pentru documentația ISU. 15.000 de lei, grădinița 23, la articolul reparații curente pentru o avarie pe care o are la instalația de încălzire. Și 3,24.000 de lei, liceu de artă pentru participare la concursul național coral, de asemenea proiect de hotărâre pe care l-am luat astăzi.
La Serviciul Public Local de Asistență Socială. Am discutat marele necaz pe care îl au cei de la locatarii din imediata vecinătate a fostei pensiuni Monte Carlo și am decis împreună, chiar și cu dumneavoastră, să alocăm o sumă de 50.000 de lei la capitolul ajutoare sociale, astfel încât domnul primar să poată emite decizii de ajutor pentru acei oameni, evident după parcurgerea etapelor de legale pentru a primi oamenii aceste ajutoare. La primărie, 10,50.000 lei la capitolul alte servicii publice generale, reprezentând subvenții pentru serviciul public local de evidență a persoanelor, în vederea achiziționării și instalării unui sistem de supraveghere video. Tot la primărie, 20.000 de lei la capitolul bugetar asigurări și asistență socială, reprezentând subvenții pentru căminul pentru persoane vârstnice, în vederea achiziționării și instalării unui sistem de supraveghere video. Astfel, se diminuează. Deci, până acum v-am spus unde se vor pune bani și se vor diminua acești 195,50.000 lei, din care 172,50.000 lei la bugetul primăriei, de la capitolul bugetar alte servicii economice generale, articolul alte cheltuieli cu bunuri și servicii și 23.000 de lei bugetul școlii Alexandru Blacuță, articolul alte cheltuieli cu bunuri și servicii. De asemenea, mai doresc să fac următorul amendament. Suma care este trecută în buget de 100.000 de lei, cuprinsă în bugetul primăriei, pentru obiectivul de investiții, sistematizare verticală și împrejmuire Colegiul Național Unirea, îl vom transfera direct în bugetul Colegiului Național Unirea pentru a-și rezolva problema cu curățenia asfaltului. Tot în Comisia de Buget și dezbaterea publică, în proiectul de buget există și un capitol destinat exclusiv bugetării veniturilor din surse proprii ale instituțiilor subordonate. Pentru acest capitol, la învățământ, la Angel Saligny, propun suplimentarea cu 2.000 de lei veniturile din donații și sponsorizări utilizate pentru achiziția de obiecte de inventar. Liceul cu program sportiv se suplimentează cu 30.000 de lei venituri din donații și sponsorizări, din care 5.000 de lei pentru obiecte de inventar și 25.000 de lei ajutoare sociale numerate. Este vorba de banii pe care ei îi atrag, nu e vorba de banii pe care îi punem la dispoziție de la Consiliul Local. De asemenea, la căminul pentru persoane vârstnice se suplimentează subvenția primită cu 20.000 de lei și se elimină poziția documentație sistem supraveghere video cu 10.000 de lei și se adaugă poziția sistem supraveghere video o bucată cu suma de 30.000 de lei. La serviciul public de evidență a persoanelor se suplimentează subvenția primită cu suma de 10,50.000 lei pentru sistem supraveghere video o bucată. Mulțumesc! Sume. 100 de lei vreți să cheltuiți, de unde îi luați și la ce capitol. E foarte simplu. Ce e așa de complicat? Dar chiar așa ne batem joc? O să rezolv eu, o să rezolv. Conform legii 273, legea finanțelor publice locale, în proiectul bugetului general al municipiului, al oricărui municipiu, se pot înscrie doar obiective de investiții ale căror documentații tehnico-economice au fost deja aprobate în Consiliul Local. Pentru toate străzile pe care le-am auzit aici, nominalizate de domnii consilieri, nu sunt la ora actuală documentații aprobate. Toate celelalte documentații care sunt aprobate la nivelul Consiliului Local sunt cuprinse în buget. Proiectul bugetului a fost publicat pe 8 martie, a fost în dezbatere publică. Dezbaterea publică oficială a fost făcută la finele celor 15 zile de publicare. Mai mult de atât, nu știu ce pot să vă spun, nu am avut contestații, nu am avut alte probleme ridicate. Da, vă mulțumesc frumos. M-aș vrea să
mă amestec, să zic, în ceea ce se nume cu Parlamentul. Fără a fi părtinitor și fără a fi cât pătări, dacă nu este permis o glumă. Domnilor consilieri, ați invocat aici că este nevoie de spital. Spitalul ăsta trebuie să aibă un amplasament. Când se aprobă un studiu de fezabilitate, trebuie să știm care sunt condiții, dacă există disponibilitate. Amintiți-vă că nu de multă vreme, Consiliul Local din care dumneavoastră faceți parte, a dat Ministerului Dezvoltării o suprafață pe centură pentru a se aproba indicatori în vederea realizării de către Medera a unor locuințe cu o categorie sau altă de folosință. Dar Consiliul Local a pus la dispoziția Ministerului o suprafață teren pentru ca aceștia, pe banii lor, să facă un bloc. Un exemplu de altă administrare a ceea ce înseamnă universalitatea bunurilor pe care le gestionează municipiul Focșani. Vorbiți de faptul că trebuie și crești. De acord cu dumneavoastră. Dar ar trebui identificat un spațiu, ar trebui să vedem care sunt disponibilitățile acelei zone, pentru că noi avem teren în pășune, dar apără legea pășunilor în care se interzice schimbarea categoriei de folosință. E clar că acolo închidem. E nevoie de o anumită suprafață pentru ca acea locație și implicit acel așezământ să fie funcțional. Amintiți-vă și vorbesc nu mai târziu Consiliul Local trecut, când s-a intenționat schimbul cu acea doamnă din Brăile, pentru că acea fâșie care o avem la intrare în Brăile este insuficientă să facem o grădiniță. Avem 1000 de metri pătrați acolo, care este insuficientă, ca să nu spun impropriu, pentru a edifica acest locaș. Vorbiți de strada Pastia. Închiderea străzii Pastia. Care e amendamentul pe care îl propuneți pentru a aproba la buget închiderea străzii Pastia? Evaluabil în bani. Pentru că mai târziu, sau la distanță de câteva minute, vine domnișoara și spune nu-l închidem, propunem dispozitiv de calmare. Iertați-mă. Există și cred că este componenta pe care o reprezenta cel mai bine domnul Tănase. Există un program interjudețean de transport la nivel de județ și la nivel de județe limitrofe. Știți bine că acest program prevede obligații pentru agenții economici până în 2019. E corect să le spuneți colegilor că nu poate municipalitatea să externalizeze activitatea celor de transport public pentru Comuna Câmpeneaca și Vânători. Sunt operatori economici care au câștigat licitații și au licențe de traseu și de execuții pe aceste trasee până în 2019. Nu putem să ne hazardăm să ne angajăm că vom face lucruri care nu țin de noi. Dacă vreți să fac o paranteză cu privire la mobilitate, există un studiu prin care ați participat la discuții. Am invitat pe domnul primar Riverani, localității în Focșani, dacă sunt de acord ca după terminarea programului acesta până în 2019 să accepte ca operatorul care este RATL sau Societatea de Transport Public Local să efectueze transport în celelalte localități, dar este un program al municipalității pe componenta metropolă. Amintiți-vă că am discutat-o la comisie. Menirea mea este să vă aduc la cunoștință atunci când greșiți. Am încercat să fiu imparțial și să mă catalogați ca fiind altfel decât sunt. Dar nu vă puteți hazarda, domnilor consilieri, să faceți propuneri care nu sunt susținute. Evaluabil în bani înseamnă ceea ce spune, fără a fi purtătorul de cuvânt al domnului Matișan, 5 lei de la capitolul X să ducem la capitolul Y, sau invers. Ca să nu mă mai spun și cu asta închei, că toate sumele pe care domnul consilier Matișan le-a adus la cunoștință a început alocațiunea dumnealui, în sensul că au fost sume pe care unitățile școlare le-au adus la cunoștință că au nevoie de acestea, după ce s-a convocat ședința de Consiliu în 22, respectiv joi. Amintiți-vă că ieri am discutat 3 proiecte, în regim de urgență seara la ora 20:30 v-am transmis pe mail cele 3 proiecte pe care dumneavoastră ați fost de acord să le discutăm astăzi cu privire la cele 3 societăți, cu cele 3 unități școlare. În completare, tot ieri s-a pus problema pentru 90 de ani, pentru 100 de ani, pentru flori, bomboane și ce s-a mai hotărât aseară la... și care fac obiectul proiectului în completare în zi. Vă mulțumesc. Impulsionat. Transport gratuit pentru salariații din municipiul Focșani. Știți ce înseamnă asta? Eu cred, nu știu, nu sunt directorul transport la ULS, este un director aici, dar cred că cea mai mare parte a venitului vine din abonamente și de la salariații care fac naveta în municipiul Focșani. Nu știu dacă am dreptate sau nu. Asta înseamnă că 3 luni o închidem în proiectul dumneavoastră. Și mai sunt câteva, dar mă abțin. Mulțumesc.